Bună ziua! Sunt împreună cu colegul meu, Nicu Borca, care este consilier local în comuna Jucu. Suntem pe marginea drumului național 1C, un drum care urmează să fie extins și care va fluidiza circulația pe această zonă, între Apahida și Răscruci. Am avut mai multe intervenții și am avut foarte multe solicitări din partea cetățenilor pentru a se găsi o soluție corectă pentru extinderea acestui drum și pot să vă spun și mă bucur că am primit un răspuns săptămâna trecută de la DRDP, prin care mi s-a confirmat că vom avea mai multe puncte de întoarcere, mi se răspunde în punctul ăsta de vedere. O să-l vedeți și când o să punem postarea, o să vedeți, îl pun în partea de jos a filmulețului. Mai multe puncte de întoarcere, de fapt girații, și mă refer, o să fie un giratoriu la Câmpenești, o să fie un giratoriu chiar aici la intersecția cu strada Aviatorilor din Jucu și o să mai fie giratoriu de la intersecția cu drumul către Tetarom de la Răscruci. Dar aș vrea să-l ascultăm un pic pe colegul meu să ne spună de fapt care erau problemele cetățenilor și cât de multe s-au rezolvat din ele și câte mai avem nevoie să facem presiuni și să facem adrese pentru a se rezolva. Nicu, te rog. Bună ziua! Mulțumesc, Vio, pentru deschidere, mulțumesc că ai dat curs solicitărilor noastre, a mele și a colegului meu, Adi Pițu, din Consiliul Local. Probleme identificate de noi în proiectul inițial al drumului, mai exact, ieșirea de la Panemar, ieșirea de acolo, ieșirea în drumul european de la kilometru 17, mai exact strada Aviatorilor, plus ieșirea de la Jucu de mijloc, de la strada Nemniș, toate aveau până acum ca soluție tehnică virajul obligatoriu la dreapta, ceea ce ducea la un disconfort major. Era absurd ca cetățenii din Jucu să meargă până la primul sens giratoriu, mai exact până în Răscruci, să întoarcă, mai ales luni dimineața, și apoi să o ia spre job. Mă bucur că la insistențele tale se pare că au găsit o altă soluție și vom avea sens giratoriu, primul sens giratoriu din Jucu o să fie exact aici, la Han kilometru 17, la intersecția cu strada Aviatorilor. Iar mai încolo o să avem probabil semafor la vechea trecere, la vechea benzinărie, la trecerea de cale ferată. Și apoi, din ce se aude și din unele schițe văzute de la Consiliul Județean, o să avem acea pasarelă în Tetarom. Da, dar acolo mi se spune că un nou punct de întoarcere, deci un giratoriu și cu o pasarelă, ce mi se răspunde aici, va fi amenajat de către Consiliul Județean Cluj, în dreptul poziției kilometrice 23 plus 214, în cadrul unui proiect aflat în derulare la stadiu de aviz în momentul de față. Deci să nu ne îmbătăm cu apă rece, nu se va întâmpla prea repede. M-aș bucura să vedem ca acea întoarcere, acea pasarelă peste drumul național și după aceea peste linia de tren cu acces direct în Tetarom să se facă repede, pentru că este interesul nostru. Și companiile de acolo, de la Tetarom, au nevoie de acest drum, au nevoie ca oamenii să vină la serviciu, au nevoie ca companiile să poată să-și care bunurile și toate produsele pe care le au. Avem companii serioase, mari, care produc acolo și trebuie să le creăm toate condițiile. Îmi pare rău că am făcut Tetaromul de acum mulți ani și abia acum ne gândim cum să facem accesul în drumul național. Dar asta e o altă poveste și asta arată capacitatea conducătorilor noștri dinainte și de acum de a face cu adevărat lucruri utile cetățenilor și companiilor. Ce mai vreau să mai subliniez? Astăzi e ora 3 și 4 minute într-o zi normală de lucru. Vă uitați care este traficul aici, este un trafic intens. De la ora 4 încolo traficul devine infernal și cred că poți să ne spui tu mai multe despre treaba asta. E foarte important și eu, de exemplu, militez foarte mult și pentru drumul expres Cluj-Dej, care ar trebui în momentul de față doar o licitație pentru un studiu de fezabilitate. Acea licitație în momentul de față e blocată la CNAIR. Așteptăm și iar așteptăm să se decide ce se întâmplă cu acel drum.
avem nevoie de drumuri, avem nevoie de infrastructură și în momentul de față avem și bani. Vorbim de bani din PNRR, uitați, acum trece și trenul pe lângă noi. Vorbim de bani din programul operațional pentru transport, doar să facem aceste proiecte. Noi ne chinuim foarte mult în zona de birocrație, în zona de făcut hârtii. E neapărat să urgentăm toate lucrurile astea. Eu pentru asta mă lupt, să încerc să debirocratizez și după aceea să împing instituțiile statului să-și facă treaba. Davio, ai pomenit de acel drum expres, ar fi minunat să scăpăm de acest trafic, dar până atunci eu sunt foarte încântat că am reușit să schimbăm o soluție care în ședințele de Consiliu Local ni se răspundea din partea primarului că este imposibil de schimbat, că poliția nu o să dea voie la sensuri giratorii, că nu există spațiu, că nu există soluție tehnică. Sunt foarte mulțumit că s-a găsit soluția. Mulțumesc pentru insistențele făcute. Să sperăm că dacă o să ținem în continuare presiune pe cei responsabili, o să ajungem la soluții funcționale, nu doar la lucrări executate. Da, aș mai vrea și mă bucur că am putut ajuta și oricând cu tot dragul. Mi-am adus aminte acum de un lucru. Am povestit cu cei de la CNAIR și la un moment dat mi-au spus așa: dacă o unitate administrativ-teritorială, o primărie, să spunem așa, vrea să își facă pe drumul național, să facă un giratoriu sau o pasarelă sau orice altă ieșire care să fluidizeze, care să, cum să spun eu, să ajute partea asta, cetățenii din comunitatea respectivă să aibă acces mai ușor la acel drum, cei de la CNAIR au spus: putem ajuta aceste instituții, putem să le dăm toate avizele, doar să facă pe banii lor. Și aici vorbim de Jucu, da? Vorbim de Jucu, vorbim de Florești, sunt Baciu, sunt comunități și administrații locale care au foarte mulți bani. Ar trebui să se gândească că din bugetele pe care le au, dacă vor să facă cu adevărat ceva pentru cetățeni, să pună mâna, să aloce bani și să vină cu proiecte, pentru că dacă stau tot timpul cu mâna întinsă la CNAIR, CNAIR n-are până la urmă un sac fără fund și un buget nelimitat și doi, la un moment dat nu are priorități. La un moment dat te pun pe o listă de priorități a 7, a 10, a 100, pentru că vă gândiți la nivelul întregii țări. Deci, dacă vrei, încurajez primarii și președinții de consilii județene să fie mult mai activi și să vină cu niște propuneri foarte clare. Vreau să fac ceva, să aloce bani și CNAIR-ul o să le dea toată consultanța, toate autorizațiile pe care le au nevoie pentru a putea face acele proiecte. Trebuie să înțelegem, comunitățile locale trebuie să-și ia puterea în mâini, încep să aibă bani pentru treaba asta, să-și ia puterea în mâini și să decidă ce-i bine pentru comunitățile lor. Să nu mai ascult, eu nu mai vreau să aud un primar care spune: eu vreau, dar nu mă lasă CNAIR-ul sau aștept de la CNAIR. Nu! Trebuie să facă ei. La Jucu aveți o grămadă de bani, dați banii sincer pe foarte multe prostii și uite, proiecte de genul ăsta ar fi trebuit făcute de foarte multă vreme. Viorel, eu aș vrea ca viitoarea pasarelă, proiectul care acum se află în avizare, să devină următorul tău punct de maxim interes, de exemplu cum a fost podul de la Turda, pentru care ai reușit, ai pus presiune pe ei, l-au terminat înainte de termen. Aș vrea să faci același lucru și aici cu pasarela promisă de Consiliul Județean și să sperăm că o să avem în prima etapă o pasarelă. Dacă nu o să avem o pasarelă făcută de Consiliul Județean, categoric soluția e să începem un proces de avizare de construcție din fonduri proprii făcut de Primăria Jucu cu avizarea CNAIR. Ar trebui să fie o conlucrare între Consiliul Județean, Primăria Jucu, eu ca parlamentar sau oricare alți colegi, CNAIR-ul și să facem ca această, sau cum să împingem lucrurile în față astfel încât această pasarelă să fie făcută cât mai repede. Cred că o să mă implic, evident. În momentul de față, posibilitățile mele sunt doar să pun presiune mediatică, instituțională asupra celor care sunt responsabili, dar o să o fac. Poate că în viitor, cine știe, poate o să ajungem să avem și puterea în județ aici, să putem noi să propunem și să și facem.
Ceea ce e foarte important, mi-am adus aminte de încă un lucru, transparența. Foarte greu obținem informații de la Consiliul Județean, de la CNAIR, dom'le, ce proiecte aveți, cum toată lumea le ține ascunse, nimeni nu spune nimica. Mie mi se pare că trebuie să comunicăm cât mai mult, să prezentăm soluțiile, să le aducem în dezbatere publică și să alegem, să zic așa, soluția cea mai bună, ascultând toate părțile. Pentru că, până la urmă, o soluție nu este pentru mine, pentru tine sau pentru primarul din Jucu sau pentru președintele Consiliului Județean. Este pentru oameni, pentru a atinge niște obiective de confort, de grad de mulțumire a companiilor și așa mai departe. Deci e foarte important să existe această transparență. De la transparență pleacă totul. Suferim de boala, să zicem, a ascunde lucrurile și să le spunem numai la momentul fix, la ultimul moment. Exact, în acea situație suntem și noi aici în Consiliul Local. Orice proiect, orice detaliu e ascuns, doar trebuie să insistăm, cereri, peste cereri. Dacă nu primim de aici, mergem mai departe la prefectură și... Da, și ca să spun un lucru, mie de multe ori, știi cum e, când ai ceva care e ascuns, da, începi să îți dai filme, cum zicem noi, da, începi să crezi că ceva nu e ok. Poate că lucrurile sunt ok, eu nu spun că ce fac autoritățile nu e bine, da? Poate că unele lucruri le fac bine, dar așa au intrat în secretomanie asta, că uite, asta nu găseam cuvântul, au intrat într-un sistem din ăsta de secretomanie că nu, pur și simplu, nu mai dau informațiile decât în ultimul moment sau le ascund așa sub tot felul de alte informații. Da, și... E păcat. Transparența ar trebui să fie un lucru care să fie o bază, o valoare sau, dacă vrei, un principiu de bază pentru activitatea instituțiilor publice. Sunt banii noștri, banii cetățenilor, tot ceea ce facem. Exact. Și când se pun lucrurile în mișcare, ne trezim cu soluții tehnice, ca exact exemplul ăsta de aici, un blocaj total pentru o comunitate întreagă. Dacă ar fi un pic mai transparent, să avem acces la proiecte, să avem acces la idei, am putea contribui constructiv. Rolul nostru în opoziție nu e să fim gică contra, rolul nostru e să venim cu idei și să facem presiune ca lucrurile să se întâmple așa cum trebuie. Exact, propunem lucruri pe care le analizăm împreună și eu cred că din mai multe capete puse la un loc obții o soluție mai bună. Vă mulțumim foarte mult!